Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vă voi prezenta o rețetă de mix de legume la cuptor. Pentru aceasta aveți nevoie de vinete, ciuperci roșii, ceapă, ardei, usturoi, brânzeturi, bacon și ceva verdeață. Eu pe post de verdeață voi folosi pătrunjel și mărar. Pentru brânzeturi voi folosi brânză de vacă normală și cașcaval. Voi puteți folosi ce brânzeturi vă plac vouă. Ok, haideți să vă spun ce vom face. Vinetele și ciupercuțele vor servi drept suport pentru o umplutură pe care o vom prepara în cele ce urmează. Astfel că vinetele le vom tăia de-a lungul lor pe jumătate, vom scobi miezul acela, dar nu îl vom arunca. Ciupercuțele le vom curăța, de asemenea nu vom arunca nici codițele acestora, pentru că sunt numai bune pentru preparatul nostru, pentru umplutură. Ceapa o vom toca mărunt, de asemenea și ardeii la fel mărunt. Baconul deja este cumpărat cu bulețe. Verdeața la fel, o vom toca și pe ea. Vom unge tava cu puțin unt. Vom da drumul la cuptor să aibă timp să se încălzească, să ajungă la temperatura care trebuie. Între timp noi vom căli codițele de ciupercuțe cu roșii, cu ceapă, cu ardei. Apoi preparatul acesta îl vom lăsa un pic să se răcească, vom rade brânză și cașcaval împreună cu puțin usturoi și vom amesteca cu legumele călite, astfel că vom obține umplutura pentru vinete și pentru ciupercuțe, pe care ulterior evident le vom băga cu totul în cuptor. Așa cum v-am spus, am pregătit legumele pentru călit, ciupercile împreună cu miezul de la vinete. Le-am tocat, le-am pus împreună, le vom pune primele în tigaie la călit, întrucât își vor lăsa foarte multă apă și abia apoi vom continua cu baconul și cu celelalte legume. Usturoiul meu deja l-am amestecat cu verdeața și cu puțin ulei de măsline. Brânzeturile le-am ras și le-am pus împreună într-un bol. Observați și castronelul mare din dreapta mea. El ne va servi pentru amestecarea tuturor ingredientelor după ce le vom căli. Ok, haideți să vă spun câte ceva și despre condimentele pe care le voi folosi. Oregano, busuioc, piper negru măcinat, baza mea pentru mâncare preferată și cam nelipsită de la toate mâncărurile mele, și boia afumată pentru a potența și mai mult gustul de afumat, care îmi place foarte mult în mâncare. Mare atenție cu sarea, eu am decis deja să nu mai folosesc sare. Voi puteți folosi, dar foarte puțină, întrucât brânzeturile își vor lăsa sare, baconul de asemenea și el își va lăsa sare, și mirodeniile mele, mixul meu de mâncare la fel și acela conține sare, deci foarte mare atenție la sare, să nu vă iasă un preparat foarte sărat. Bun, haideți să trecem la călitul celor mai sus menționate. Bun, haideți să începem cu ciupercuțele și cu miezul de la vânătă, ca să scăpăm de apa pe care acestea și le vor lăsa. Și învârtim până ce își vor lăsa zeama ale noastre ciupercuțe și vinete. Pentru a grăbi un pic procesul vom folosi și un capac, amestecăm bine ca să nu se lipească, apoi vom lăsa un pic capacul ca să pătrundă mai bine, să
le stimulăm să își lasă mai repede apa, prea ne mișca și noi mai rapid cu preparatul. Bun, cam așa ar trebui să arate ciupercuțele cu vinetele. Vom începe să adăugăm baconul. Am aici undeva la 150 de grame de bacon deja tăiat cu bulețe. Acum ușor așteptăm să înceapă să călească și baconul. Apoi vom trece la adăugarea legumelor rămase pentru a le căli un pic și pe acelea, pentru a se amesteca mai bine gustul. Și bănuiesc cutii de un timp mai îndelungat de gătire la cuptor. Bun, baconul împreună cu ciupercile și cu vinetele sunt aproximativ gata. Nu le ardeți întrucât mai urmează o repriză la tigaie cu celelalte legume. Lucrați cu calm, nu vă grăbiți și cu focul mai mic, pentru a permite tuturor legumelor să se facă cum trebuie, dar în același timp nici să nu le ardem. Cam așa ar trebui să arate. După ce va începe și ceapa și celelalte legume să se călească, vom începe să adăugăm din condimente. Bun, ceapa noastră și legumele deja s-au muiat, după cum vedeți. Ceapa este aproape gata, aproape pătrunsă. Ca o idee aplicabilă cam la orice tip de umplutură, sau eu știu, dacă faceți rotocănițe sau ceva pentru a afla dacă legumele sunt gata, alegeți de obicei leguma care fierbe sau eu știu, se călește cel mai greu. În cazul nostru ardeiul sau eu știu ceapa. Voi dacă folosiți morcov, mai ales sunt anumiți morcovi care te chinui la ei foarte mult, sau cartofi, eu știu ce tip de preparat faceți voi. Și vedeți dacă se zobesc ușor. Dacă se zobesc ușor, înseamnă că și celelalte componente ale preparatului dumneavoastră cu siguranță sunt făcute. Eu voi începe să condimentez călitura mea, apoi încă puțin la foc și o vom pregăti pentru brânzeturi, verdeață și usturoi. Apoi o vom pune la cuptor în ale noastre ciuperci, respectiv vinete. Puțin voia, nu exagerați. Am spus și de oregano, haideți să-l folosim și pe acesta, la fel puțin, nu foarte mult. Mie îmi place și busuioc, voi folosi și busuioc pentru un plus de aromă. Nu folosiți de obicei mult busuioc, oregano, pentru că sunt foarte aromate. Și dacă folosiți prea mult, le veți simți imediat. Și piper negru măcinat.
și puțin din baza mea pentru mâncare, nu foarte mult. Sare am gustat mai devreme din umplutură, nu mai necesită, întrucât baconul și-a făcut deja treaba cu sarea. Voi gustați dacă considerați că mai trebuie sare, adăugați un pic de sare. Țineți cont că veți adăuga ulterior și brânzeturile și să nu vă iasă foarte sărat. Încă aproximativ, să zic, un minuțel și cred că este cam gata partea de călit. Bun, cam așa ar trebui să arate ale noastre legume călite. Le vom scoate și le vom lăsa un picuț la răcit cât să putem lucra cu ele. Vom pregăti brânzeturile cu usturoiul. Eu le voi pune deja împreună într-un bol și când se va răci călitura mea, voi începe să adaug ușor din ele și voi amesteca ca să se omogenizeze, să se obțină așa ca un fel de pastă care o voi folosi apoi să umplu vinetele și ciupercile, iar apoi la cuptor. Bună, călitura noastră s-a răcit, putem lucra în siguranță. Adăugăm usturoi verdeață, amestecăm. Bine. Adăugăm din brânzeturi. La fel, amestecăm. Eu voi folosi foarte multe brânzeturi, o cantitate foarte mare, pentru că îmi place cum iese la sfârșit. În mare parte cam aceeași compoziție o folosesc când am poftă de quesadilla. Dacă aș fi avut aluatul gata făcut, cred că ne rămânea și de o porție de quesadilla în cultura noastră. E și destul de multă. În tavă am oprit doar 2 vinete, cum v-am spus, tăiate pe jumate și câteva din ciupercile noastre. Atâta mi-a permis mărimea tăvii noastre. Bun, trebuie amestecat bine de tot. Da? Apoi puneți compoziția peste ciuperci și peste vinete, mă rog, în locul miezului, în cazul vinetelor. Așa ar trebui să arate preparatul gata de pus la cuptor. Nu ar trebui să stea foarte mult, pentru că compoziția deja este călită, se poate mânca, deci este în regulă. Cât se vor face ciupercuțele și vinetele, veți vedea că își vor lăsa un picuț de apă ciupercuțele, vor începe ușor să se înmoaie, la fel și vinetele, un picuț să se bronzeze așa. Și cam atunci sunt gata. Depinde acum timpul de gătire de la cuptor la cuptor. Cam așa ar trebui să arate preparatul nostru în cuptor, aproximativ gata. Deja vinetele, dacă observați, au început să se facă, la fel și ciupercile. Mai adăugăm câteva elemente decorative și le vom lăsa la cuptor încă, nu știu, să zic, un sfert de oră, nu cred că durează mai mult de acum înainte, și vom reveni cu preparatul final.
ca și tips dacă vreți să vedeți dacă preparatul este gata. Luați o furculiță, o scobitoare, ce vreți dumneavoastră și apăsați ușor, dacă intră ușor în legumă furculița, înseamnă că mai trebuie lăsat. La noi mai trebuie un pic lăsat. Ciupercuța este aproximativ gata. Sper să o nimeresc exact la fix. Am adăugat un pic de extra cașcaval, căci mie îmi place foarte mult, cu o roșie deasupra și preparatul nostru este aproximativ, cum vă spuneam, gata. A mai durat undeva la vreo 10 minute. Preparatul nostru final cam așa ar trebui să arate. Vă urăm poftă bună și vă invităm să ne urmăriți pentru noi rețete.